Bună seara! Bună seara tuturor! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Um, Iată-ne în această seară, în ziua de 8 martie. Stăm de vorbă cu Petronela Rotar. Bună seara, Petronela, și îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația noastră de a veni în seara asta alături de noi. Mă Bună bucur tare seara, mult să bună te avem seara! aici. Și la mulți ani nouă femeilor! Da, și ce moment mai perfect și ce mod mai perfect de a celebra 8 martie decât, iată, cu o invitată feminină, chiar autoare, fostă jurnalistă, autoare de cărți, chiar prolifică, psihoterapeut în formare, psiholog și călătoare. Și cred că toate aceste lucruri sunt foarte importante și poate doar într-un puțin pot reliefa de fapt complexitatea cine ești tu și valoarea pe care o aduci prin faptul că vorbești despre niște subiecte foarte importante și care nu sunt abordate atât de ușor și cu atât de multă transparență, poate, pe cât am avea nevoie, așa că personal îți mulțumesc pentru asta. Și iată că în seara aceasta o să vorbim despre cum să ne îngrijim de relația cu banii și, așa cum foarte bine ai punctat, vom vorbi în profunzime, atât cât ne permite timpul, anume o oră, despre relația noastră pe care o avem cu banii și ce elemente intră în această relație, cum ar fi cu precădere emoțiile și ce rol joacă acestea. Dar până să intrăm în subiect, vreau să vă urez bun venit încă o dată. Eu sunt Oana, sunt managera și fondatoarea comunității Banometru, al programului gratuit cu același nume și pentru a vă prezenta așa foarte pe scurt cine suntem și cu ce ne ocupăm, mai ales că sunt convinsă că în seara aceasta ne urmăresc persoane noi, poate, care nu fac parte încă din comunitatea Banometru. Banometru este programul gratuit de sănătate financiară care pune la dispoziția beneficiarilor ședințe de coaching financiar personalizat, până la 4 ședințe, desigur, cu posibilitatea de prelungire dacă este cazul. Ce se întâmplă în cadrul acestor ședințe de coaching? Ei bine, este foarte simplu. Puteți sta de vorbă cu unul dintre cei 9 specialiști ai noștri, coach financiari, care la rândul lor au trecut prin programul Banometru și au reușit să depășească anumite dificultăți financiare cu care s-au confruntat, astfel că într-un mediu profesionist, sigur și plin de înțelegere, puteți sta de vorbă unul la unul cu unul dintre specialiștii noștri despre dificultățile pe care le aveți în legătură cu banii, pentru a vă contura un plan de acțiune personalizat și bazat pe contextul vostru de viață, cât și nevoile voastre. Și nu e așa că schimbarea adesea este dificilă când o facem de unul singur, așa că alături de un om care vă sprijină și poate identifica mai ușor resursele care vă pot ajuta să depășiți anumite dificultăți sau pur și simplu să vă realizați obiective financiare și de viață, totul devine mai ușor, acest proces este mai ușor. Pe lângă coachingul financiar gratuit, punem la dispoziție și cursuri gratuite de educație financiară online pe platforma noastră, banometru.ro, și tot acolo puteți găsi foarte multe resurse practice, cum ar fi modele de bugete descărcabile, calculatoare de economisire, de credit și de rambursare anticipată, cât și multe articole pe teme de interes, teme nișate sau teme mai generale care au legătură cu educația financiară și chiar cu dezvoltarea noastră personală, pentru că filozofia noastră este că atunci când vorbim de bani, de fapt nu vorbim doar despre bani, ci vorbim despre multe alte lucruri, așa cum vom explora și în această seară. Și pe lângă aceasta, desigur, avem o comunitate prietenoasă, foarte numeroasă, unde oameni care, la fel ca voi, ca noi, sunt interesați să își îmbunătățească relația cu banii, pot face schimb de bune practici, se pot inspira unii la alții și pot sărbători pașii mici pe care îi facem și care, desigur, ne ajută să nu stăm pe loc și să ne îndreptăm spre ceea ce ne dorim. Mai multe vă invit pe voi să descoperiți și mă bucur foarte mult că suntem aici în al doilea live al lunii martie, în care, iată, tema este cei 4 P ai primăverii și noi cumva le-am dat o altă conotație și anume o să vorbim despre perspectivă, productivitate, profit și cum putem să aducem prospețime în viața noastră, că doar este primăvară. Așa că haideți să intrăm în subiect. Și anume, o să încep cu câteva întrebări pe care le-am discutat deja cu Petronela, însă dacă pe parcurs apar din partea voastră întrebări pe care ați vrea să le adresați, vă rugăm să le puneți în comentarii, iar eu le voi aduce pe ecran și acestea vor fi răspunse în timp real. Bun, Petronela, am zis că o să vorbim despre cum ne îngrijim de relația cu banii și cum o îngrijim. Și banii
din păcate sau din fericire, oricum ar fi, nu sunt un subiect tocmai confortabil, ușor, este unul complex. Așa că din discuția noastră tu ai zis că este foarte important să vorbim despre bani și cum am ajuns noi să dezvoltăm această relație cu banii, mai ales în această dinamică a emoțiilor pe care le avem și a cine suntem până la urmă. Și atunci aș vrea să te întreb, așa ca prima întrebare de deschidere, când și cum a început relația noastră cu banii? Foarte bună întrebare. Um, Cred că a început exact așa cum spune una dintre cărțile, uh, de psihogenealogie pe care le recomand. Uh, Povestea noastră a început de mult, da? Așa a început și relația noastră cu banii, a început de mult. Relația noastră cu banii a început, din păcate, în spatele nostru cu multe generații. Ar fi foarte fain să venim pe lume, um, fără nicio încărcătură emoțională legată de bani și să ne creăm cu această entitate foarte importantă din viețile noastre, care este banul, o relație complet nouă și proaspătă, că tot ziceai de prospețime, care să nu fie încărcată cu nimic anterior, care să nu fie contaminată de ceea ce trăiesc în copilărie, să mă întâlnesc cu ea la o vârstă la care um, am capacitatea cognitivă să înțeleg natura banului, natura lui abstractă, și din momentul ăla să pot să relaționez într-un mod rațional, Mh. sănătos cu el. Cel mai interesant este că noi avem pretenția de la noi să ne comportăm în felul ăsta, făcând abstracție de faptul că nu s-a întâmplat așa. Noi nu am Mh. venit pe lume tabula rasa în ceea ce privește emoțional, în ceea ce privește banii. Am fost contaminați uneori în moduri extrem de impactante de emoțiile din jurul banilor care s-au întâmplat în familiile noastre și nu avem o relație rațională, sănătoasă, echilibrată cu bani. Mh-mh. Oricât de mult ne-am dori asta. Da? Și ne ducem și facem școli și MBA-uri și studiem finanțe și nu înțelegem de ce nu reușim ceva ce ne dorim în legătură cu banii. Că dorințele noastre legate de bani sunt diferite. Toți ne dorim bani, într-o formă sau alta, mai puțin cei care gândesc și cumva au impregnat banii cu trăsături atât de negative încât pot chiar și verbaliza, auzi uneori lucrul ăsta. Eu am fost unul dintre oamenii ăștia, eu nu-mi doresc bani. Da, mi Mh-mh, se părea că mh-mh. banii sunt ceva atât de murdar, de greșit, de coruptibil, de, ochiul dracului și așa mai departe. E suficient să ne uităm la credințele din, mentalul nostru colectiv despre Da, bani. Nu e niciuna sănătoasă. așa este. Și atunci, cumva, unii dintre noi ne dorim bani pentru că asociem cu banii statut, valoare, ne dorim și pentru că toți ne dorim să fim valoroși, să fim validați, să fim văzuți, punem în cârca banilor treaba asta și Mh-mh. avem o relație exacerbată cu banii. Unii dintre noi nu ne dorim bani pentru că vrem să fim cinstiți și săraci, nu? Cum zice vorba Corect, da. populară. E o virtute să fii sărac, e poți să arăți cât ești de incoruptibil moral și de curat dacă nu Mh-mh. nu ai bani, care este o diminuare de fapt a importanței banului în viața noastră și ambele extreme sunt complet nesănătoase și ne sabotează foarte tare relația cu banii și relația cu o viață bună până la urmă, pentru că asta ne dorim cu toții. Banii de fapt ce sunt? Sunt un instrument care ne ajută, foarte important. Fără bani Da, nu am fi fost aici, noi 2, pentru că a trebuit să avem bani să plătim internetul, să avem cel puțin câte un corect, laptop. corect. Da? Da. Deci aproape nimic din lucrurile pe care le facem nu sunt gratuit. Mh-mh. Da? Trebuie să facem acest schimb, da? Să dăm această în zilele noastre nici măcar nu mai există fizic monedă, da? Sunt doar un schimb de biți dintr-un cont în altul, da? Ca să putem să avem acces la lucrurile pe care ne le dorim și care ne fac viața mai bună, mai comodă, mai frumoasă, fiecare pentru ce își dorește. Doar că nu e atât de simplu să ajungem
la relația asta sănătoasă și echilibrată, tocmai pentru că ea este contaminată în moduri extrem de puternice Mhm. de mediile, în care am crescut și de felul în care am auzit vorbindu-se despre bani, dar și de ce s-a întâmplat legat de bani în familiile noastre. Mhm. Și suntem prima generație care s-a născut în vremuri de pace. Iată că lângă noi are loc în momentul ăsta un război care traumatizează și va distorsiona și va deforma relația cu banii a tuturor celor care au trec prin asta, a refugiaților, a celor care fiindcă se întâmplă în acest moment. Dar nu mai departe de 2 generații, bunicul meu a fost la război. Mhm. Bunicilor mei le-au fost luate toate pământurile și au fost colectivizați. Străbunicii mei au trecut prin foamete. Mama a trebuit să muncească la sapă când era elevă ca să poată să-și cumpere un ghiozdan. Bunica mea se ducea și lucra ca zilier de când avea 7-8 ani. Și atunci trebuie să ne uităm acolo, la ce a însemnat în familia mea banul. Și de cele Mhm. mai multe ori, când vorbim despre bani, vorbim despre traumă de supraviețuire, despre foamete. Putem vorbi de foarte multe ori despre secrete de familie care țin de, poate crime, poate, din cauza banilor, poate de înșelăciuni, poate de furturi, poate de, um, nu știu, comori îngropate, averi îngropate, Da. nedreptăți la nivel de familie care au fost făcute în urma moștenirilor. Toate astea lasă amprente foarte adânci în conștiințele și în sistemele noastre nervoase. Mhm. Mhm. Ce Este se o întâmplă poveste este destul de da, complexă. ce se întâmplă este că trebuie să ne uităm la cu ce emoții asociem noi banii, da? Um, Dacă mă întreb pe mine și am deja cred că niște sute de oameni cu care am lucrat în, atelierul meu de relația cu banii, cel mai adesea cu nesiguranța și cu frica, Mhm. da? Mhm. Foarte multă anxietate când vine vorba despre bani. Iar asta vine din 2 direcții. Una dintre ele este cea transgenerațională, da? Și anume foamete, cum ziceam, sărăcie, Da, război, oameni transmutați, smulși din locurile lor, care pierderi foarte mari, da. da? Care s-au transmis emoțional, pentru că ele nu au fost procesate și emoția impregnată în jurul acestor evenimente tragice a fost, uh, s-a simțit în familie și a fost preluată de, emoționalul celor care erau copii în momentul ăla. După care vorbim despre ce s-a întâmplat cu mine când eram mic, în familia mea, când venea vorba de bani. Generația mea a crescut în comunism. Atunci când, facem chestionarul asupra copilăriei și educației financiare, majoritatea oamenilor cu care lucrez, și eu fac parte dintre ei, nu mă exclud că tot de acolo vin, da? Când la întrebarea când au auzit pentru prima dată vorbindu-se despre bani și în ce termeni, Mhm. spun că au auzit, discuții foarte aprinse, uneori scandaluri foarte mari, um, întotdeauna cu anxietate, cu frică, banii nu sunt suficienți, vom muri de foame. Uneori scandalurile în jurul banilor deveneau certuri violente, cu agresiune fizică, uneori în jurul banilor au fost dependențe, da? Tata care a băut toți banii, a venit acasă, și n-au mai fost bani de mâncare și s-au, ivit scandaluri foarte, foarte mari. Noi în momentul ăla eram niște copii cu un emoțional foarte fragil, Mhm. un sistem nervos autonom care nu știa să se autoregleze și mai mult decât atât eram niște copii care înțelegeau și percepeau totul ca foarte concret. Atunci când mama îi spune lui tata: "O să murim de foame", sau tata îi spune lui mama: "O să te omor pentru că nu mai avem bani", copilul începe să creadă că chiar lucrul ăla se va întâmpla. Până pe la 8-9 ani copiii nici măcar nu știu că ceea ce se întâmplă în filme nu este real. Pentru ei Mhm. totul este Mhm. foarte concret.
Și atunci sistemul nostru nervos autonom intră într-o stare foarte mare de distres, da, apare foarte mult cortizol în corp și prin asociere și repetare, discuții interminabile despre bani, sărăcie, certuri, Neajunsuri, da. neajunsuri. Suntem expuși, atunci când vine vorba despre bani, la extrem de multă frică și anxietate. La teama că nu vom supraviețui, că nu vom avea ce mânca. Cu asta asociază emoționalul nostru banii. Mhm. Creierul nostru nu știe, atunci când înregistrează pericol puternic, nu face diferența dintre, pericolul fizic și cel iminent emoțional, da? Da. Dacă mă uit așa într-o, comparație din asta, ușor funny, aș spune că este ca și cum te-aș ține pe tine ca copil lângă un tigru înfometat într-o cușcă, da? Care face așa cu ghearele și dă să iasă afară de multe ori, după care îți cer, la maturitate, să fii foarte, uh, rațional, echilibrat și sănătos în relație cu tigrul ăla care nu mai are gratii, de data asta trebuie să-l gestionezi tu. Wow, Și da, poate că asta e o comparație puternică. tu ai citit multe cărți despre cum se dresează Mhm, tigrii, da? Ai mhm. fost la niște școli în care ți s-a spus cam ce ar trebui să faci tu atunci când te întâlnești cu tigru. Doar că tu ai trecut deja prin experiența aia când ți-a fost foarte frică de tigru și mai mult decât atât și îl vezi ca pe un animal foarte periculos. Stai lângă tigru și te rog frumos, dresează-l și fii echilibrat și rațional în momentul ăla. Asta Mhm. asta încercăm noi să facem în relație cu banii, după ce mai întâi am fost expuși la extrem de multă anxietate și frică și de foarte multe ori traumă când a venit vorba despre bani. Da, Și atunci îmi vin clienții și îmi spun: "Dar eu am un MBA în finanțe și habar nu am cum să-mi gestionez banii." da, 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 Normal, da, da. nu e niciun fel de problemă. Hai să ne uităm un pic la partea emoțională când vine vorba despre relația cu banii. Wow, ok. Deci așa cum este și titlul acestei cărți pe care am citit-o și eu la începutul lui 2021 și mi-a revelat multe lucruri pe care le căram după mine și de care nici măcar nu eram conștientă, în cu totul altă lumină și mi-a oferit cumva o altă perspectivă că, iată, povestea mea n-a început odată cu mine, ci cumva cu generații în urmă și, pur și simplu uitându-ne la inclusiv relația cu banii în acest mod, cred că putem să bine, poate îmi închipui că atunci când auzi pentru prima oară și inclusiv când am confruntat și eu cu ideea asta pentru prima oară, mi s-a părut copleșitor și m-am gândit: "Vai, dar de unde o apuc? Cu ce să încep? Cum pot să îmbunătățesc lucrurile astea, să le eliberez din trecutul meu și nu numai al meu, al generațiilor, anterioare mie?" Dar cumva, împrietenindu-mă cu ideea asta și o spun asta și pentru cei care, ne urmăresc, cred că aduce și un soi de pace și un pic de eliberare din greutatea pe care o cărăm după noi și măcar putem să, uh, indicăm către acel tigru și cumva să-l recunoaștem altfel și foarte mult îmi place această metaforă pe care ai folosit-o, pentru că într-adevăr așa este și, dacă îmi permiți pot să mă duc și mai departe, adică cumva să extrapolez, exemplul ăsta și pentru alte, elemente cu care ne confruntăm în viața de adult. Nu știu, să îți găsești un loc de muncă, inclusiv asta este o discuție interesantă de cum ne raportăm la muncă și în mediile în care ne aflăm. Și simplul fapt că putem deveni conștienți de acest lucru, poate că putem să mergem mai lesne către ajutor specializat sau, cumva să nu ne mai luăm în cârcă și asta spun și din, experiența beneficiarilor Banometru, să le rezolvăm pe toate și mai ales dacă nu ne iese din prima, faptul că, nu știu, nu pot să pun bani deoparte sau, nu pot să-mi cresc veniturile sau îmi vine să cheltuiesc într-una când sunt într-o anumită stare emoțională, putem să identificăm mai ușor că, ok, e posibil să nu-ți iasă din prima și este nevoie, de o muncă mai profundă, de o investigare mai profundă și cumva de deschiderea antenelor, că ok, hai să investigăm, hai să vedem ce se află acolo și inclusiv când
apare o anumită emoție și se activează un anumit comportament, oare de ce se întâmplă asta? Și sper că poți, să ne ajuți în direcția asta să ne spui, după ce am auzit ceea ce am auzit de la tine, și anume că povestea, relația noastră cu banii nu a început odată cu noi, ci a început, iată, din copilărie, din, viețile părinților noștri, bunicilor, străbunicilor și așa mai departe. Ce putem să facem în continuare? Ce, instrumente am avea la dispoziție sau măcar ce perspective mentale putem să abordăm astfel încât să putem digera mai ușor, ideea aceasta? Păi cred că mai întâi e foarte important să avem puterea și curajul să ne uităm la istoria familiei noastre, Mhm, în ceea ce privește relația lor cu banii. Cei mai mulți dintre noi, dacă suntem foarte onești, ne dăm seama că foarte mult din energia, din dinamica familiilor noastre s-a învârtit în jurul banilor, da? mhm, Dorința de a trăi vieți mai bune, frustrarea că nu, facem asta, sărăcia care este o amprentă teribilă și care ne ține într-un mindset de foarte limitativ, mhm, toate astea înseamnă foarte mult, de fapt, consumă foarte mult din timpul și din energia vieților noastre. Dacă ne uităm cu onestitate, o mare parte dintre lucrurile din viața noastră sunt îndreptate, generate, sau cauzate într-o formă sau alta de bani. De bani și de iubire. Da, cam da. acolo. Cam acolo ne învârtim. Cele 2 dinamici în jurul cărora se învârt viețile noastre. Și atunci e important să avem curaj să ne uităm la familiile noastre. Pentru că de foarte multe ori explicații pentru felul în care ne comportăm în relație cu banii se pot afla la 1, 2, 3 generații în spatele nostru. Și o să dau așa un exemplu pentru că eu lucrez transgenerațional în atelierele mele de relație cu banii, emoțional, lucrăm pe partea emoțională și transgenerațional. Și de cele mai multe ori, aș spune 100%, dar nu vreau, dar cam acolo suntem. În momentul în care ne întoarcem înapoi și ne vizităm strămoșii, ne punem în papucii lor la propriu, că asta facem, și ne gândim la felul în care ei au trăit, la pierderile lor, la ce s-a întâmplat cu viețile lor, avem răspunsuri pentru de ce comportamentul meu, mesajele pe care fiecare dintre acești strămoși le-au transmis, conștient sau inconștient, verbal sau non-verbal, emoțional, prin comportamentele și atitudinile lor generațiilor următoare care au ajuns până la mine, da? Întotdeauna găsesc o explicație pentru de ce astăzi am o relație atât de haotică cu banii. Și o să dau un exemplu așa, primul care îmi vine la îndemână. Client al cărui bunic, era poștaș în momentul în care a început al 2-lea război mondial și tocmai primise banii pe care ar fi trebuit să împartă în sat, pensii, salarii, nu mi-e foarte clar ce, tipuri de, bani ducea, poate că erau inclusiv, bani pe care oamenii îi trimiteau, nu, Mhm, copii la oraș, îi trimiteau, părinților lor rămași la sat și a trebuit să plece mobilizat de urgență, a îngropat banii ăia în grădină, a plecat la război și spaima lui cea mai mare și cea mai mare cumva datorie, pentru că era un om foarte cinstit, și gândul lui pe tot parcursul, mobilizării lui în armată a fost să se întoarcă în sat să le restituie oamenilor banii ăia. mhm, Simțea o povară extraordinară că există undeva îngropată în curtea lui, practic în grădina lui, o comoară pentru vremea aia, da, care nu era a lui și de care trebuia să scape, da? Visa noaptea cum se întoarce și scapă de banii ăia care nu sunt ai lui. 3 generații mai târziu s-a întors, a dat banii celor cărora mai a putut să-i mai dea. 3 generații mai târziu avem un client care în secunda în care primește bani, simte o nevoie absolut teribilă, da, să scape de bani. mhm. Să nu stea banii acolo, pentru că asta îi provoacă foarte mare neliniște, da? De ce? Da. Pentru că neliniștea bunicului, poveștile pe care le-a spus după aceea fiind asta a fost central, un eveniment central în viața bunicului, în jurul căruia s-au Mhm, învârtit emoțiile, atitudinile, comportamentele în familie, da? Au făcut să se transmită că
banii de bani trebuie să scăpăm pentru că sunt o povară. Da. Și am nenumărate povești de felul ăsta în care putem să vedem, da, oameni care, astăzi, deși au suficienți bani, niciodată nu ajung să simtă că sunt suficienți, nu se simt niciodată în siguranță și nu pot să-i cheltuiască pentru a se simți bine. Doar îi strâng, au comportamente anorexice financiar cu propriilor copii, nu sunt capabili să dea drumul niciunui ban din mână pentru că, o anxietate teribilă pune stăpânire pe ei în momentul în care așa ziși zgârciți, da? Mhm, mhm. Zgârcitul este de fapt, da, un om într-o teribilă frică de supraviețuire, da, la care trebuie să se uite, sigur, dacă vrea să schimbe relația asta cu banii și dacă își dorește să facă mai bine, da? Este un om care adună în speranța că asta îl va face să se simtă în siguranță. Însă, din păcate, sistemul nostru nervos autonom nu ține cont de cifre, de sume, da? Mhm, Putem avea mhm, 100.000 de euro, putem avea 1.000.000 de euro, putem avea 10.000.000 de euro, putem avea 100.000.000 de euro sau 1.000.000.000 de euro în cont. Asta nu va liniști sistemul nostru nervos autonom. Îl vor liniști niște practici și niște lucruri cu traumă mhm. și înțelegerea de unde vine chestia asta, în niciun caz sume. Și de asta vedem oameni care strâng și strâng și strâng și strâng și strâng și strâng, nu-și trăiesc viețile la potențialul la care ar putea să-l trăiască, pentru că se simt tot timpul în nesiguranță. Fiecare ban dat din mână îi face să simtă că se întorc în nesiguranța pe care au simțit-o cândva. Mhm, mhm. Nu ține atât de mult de caracter partea asta de zgârcenie, cât ține foarte mult de o incapacitate de a mă simți vreodată în siguranță, indiferent cât de mulți bani am. Da. Pot să înțeleg foarte bine și chiar, exemplul pe care l-ai, dat este foarte aproape de mine și foarte personal, că cumva și povestea din, viața bunicii mele, un moment central pentru ea a fost sărăcia, și faptul că a trebuit să răzbată și niciodată pe parcursul vieții nu a simțit că are suficienți bani și cred că a suferit fix de această anorexie financiară, de care vorbești, care cumva, într-un mod întortocheat, s-a transmis și la mine, însă cu siguranță ce am putut să identific la nivel de emoție în relația cu banii era acest sentiment că niciodată nu sunt suficienți și, dificultatea asta de a mă despărți de bani, chiar dacă este vorba de a investi în mine și de a investi în dezvoltarea mea sau pur și simplu de a mă răsplăti, după muncă, după ce am muncit și am investit și am făcut acest, schimb de valoare, cu oamenii cu care lucrez. Um, ok, bun. Deci, în primul rând, să avem curajul să ne uităm la povestea familiei noastre, să Să începem punem să întrebări, trasăm. de foarte multe Mhm, ori atunci, de exemplu, când lucrez cu clienți în psihogenealogie și ne facem pentru prima dată, genostociograma, adică arborele genealogic, prima conștientizare pe care oamenii o au este că știu foarte puține lucruri despre familiile lor. Faptul că știm foarte puține lucruri despre familiile noastre de obicei înseamnă că a fost prea mult da, și că oamenii n-au putut vorbi despre asta fiindcă a fost dureros, a fost prea mult, da? Și s-au da. protejat. Cu cât e mai puțină informație, cu atât e mai multă durere și traumă care nu au fost procesate. Și atunci trebuie să-mi fac curaj, da? Tocmai pentru că s-a rostogolit ca un bulgăre, prin Mhm, atitudini, prin emoții, până la mine ceva de care vreau să scap, trebuie să-mi fac curaj, da? Să mă uit acolo, să fiu primul care pune întrebări, care scotocește, care încearcă să înțeleagă ce s-a întâmplat, da? mhm, mhm, Uneori, doar să vorbim despre anumite lucruri este suficient, da, să scoatem lucrurile astea îngropate, este suficient ca să se mai desfacă, să se mai limpezească cumva niște lucruri, da? mhm, După da, care învăț în mod conștient, da, pe de o parte să le las lor poverile lor, că sunt ale lor, da? Au ajuns mhm, la mine în spate, dar nu sunt ale mele. Las de sagii ăștia jos, da? Și îmi asum conștient ca eu, mai ales dacă sunt părinte, să aleg să fac altfel pentru copiii mei. Să mă uit la emoțiile mele, să-mi procesez toate aceste nevoi la care nu m-am uitat niciodată. Da? mhm,
Și după aceea mă uit la comportamente și încep să le schimb în mod conștient. Mă observ un pic la cum gândesc despre bani, la cum gândesc despre mine, despre valoarea mea. Iarăși un alt lucru care ne împiedică teribil de mult în relație cu banii este sentimentul sau lipsa de sentiment a valorii pe care cei mai mulți adulți o au și care vine uneori, cel mai adesea din perioada preverbală, nici măcar nu putem să ne amintim conștient Mhm. ce s-a întâmplat acolo. Da, unii dintre noi avem și amintiri conștiente despre faptul că n-am fost primiți în lumea asta de niște părinți care au fost fericiți doar pentru că existăm. Și n-a Mhm. trebuit să facem nimic ca să dovedim că, ok, trebuie să facem ceva ca să ne justificăm existența. Da? Mhm. Iarăși, în generația mea, n-am prea fost copii doriți. Da? Am venit pe lume fiindcă ne-am întâmplat. Contracepție nu era. Da, Uh, da, a existat decretul ăla teribil. Da? Ne-am trezit, părinții s-au trezit cu noi. da. Foarte puțini copii au primit în copilărie o oglindă sănătoasă care să le reflecte înapoi valoarea intrinsecă de a fi oameni, atât, fără să trebuiască să facă nimic. Când venim pe Mhm. lumea asta, ar trebui să venim pe lume, dacă am trăit într-o lume sănătoasă și echilibrată emoțional, în brațele unor părinți care se bucură că suntem, doar pentru că suntem, fără să trebuiască să facem nimic, fără să alergăm la olimpiade de cei mai minunați bebeluși sau cei mai minunați copii care iau cele mai frumoase note și, uh, fac activități care îi fac pe părinți mândri, da? Mhm. Ar trebui ca nevoile noastre, în condițiile în care noi avem nevoie, să fie împlinite, pentru că atunci ce am înțelege noi despre viață ar fi că viața este un loc plin de bunăvoință, da? Unde, iată, când ți-e foame, primești sân, când ești ud, ești schimbat, când plângi, ești luat în brațe și ești alinat. Și sigur că da, mai există și momente în care toate astea nu se întâmplă așa cum aș vrea eu, dar alea sunt trecătoare, da? Mhm. Una peste alta, lumea e un loc bun, în care îmi face plăcere să fiu ființă umană. Dar dacă mă nasc într-o familie care este și în dificultăți financiare, părinții poate sunt încă studenți, sunt lăsat la bunica sau sunt lăsat la creșă câte 10 ore, nevoile mele nu sunt împlinite, nu simt alinarea, când plâng de foame sunt lăsat să urlu pentru că nu s-a făcut ora, că așa a zis pediatru, uh, și așa mai departe, modul în care voi interpreta realitatea și mă voi uita uneori pentru totdeauna, dacă nu intru într-un proces care să mă ajute să-mi șterg aceste lentile distorsionate cu care mă uit la realitate, voi vedea lumea ca pe un loc ostil, amenințător, în care mi-e tot timpul frică, în care nimic nu e de ajuns, în care nu mi-e de ajuns mâncarea, în care, ca să mă reglez emoțional, uneori am nevoie să cheltuiesc și să am senzația de putere, da, și să cumpăr lucruri care Mhm. Mhm. momentan, da, mă vor face să mă simt bine, însă doar temporar, da, după care mă voi simți vinovat că am cheltuit banii ăia și așa mai departe. Și atunci, dacă eu nu am înțeles de foarte mic că eu sunt valoros doar pentru că exist, va fi foarte greu să-mi negociez această valoare când vine vorba de bani, să o transform în ok, care e tariful meu? Da? Care e Mhm. prețul Mhm. pentru valoarea pe care o aduc serviciile mele? Îmi va fi greu să, îmi prețuiesc munca și timpul, îmi va fi greu să cer sau să vorbesc vreodată despre bani, mă voi mulțumi cu puțin, voi fi frustrat din cauza asta, nefericit, mă voi uita la ăia care pot și Mhm. reușesc mai mult cu supărare, cu invidie și îmi voi amărî și voi trăi în ranchiună pentru tot restul vieții mele. Doar pentru că sunt incapabil, că nu mi-a arătat nimeni. Eu, ca să pot să mă văd când sunt mic, trebuie să-mi fiu oglindit curat, într-un mod sănătos, echilibrat. Mhm.
Mhm. Și atunci ce trebuie să fac? Să intru într-un proces în care, nu, să șterg lentilele alea distorsionate, să încep s să ajung singur să-mi văd valoarea respectivă, da? Să înțeleg că modul în care mă uit la mine e unul distorsionat de traumă, da? Că de fapt sunt mai valoros decât mă văd. Să înțeleg care este plusvaloarea pe care o aduc serviciile mele și să pot să-mi negociez, să-mi dau voie să visez la mai mult, să văd oportunitățile și să am curaj să le accesez. Pentru că ele sunt acolo. Dar eu nici Da, măcar nu le văd dacă eu cred că nu pot, nici nu măcar nu o să le observ. absolut. Da. Ok. Ok, da. E ca și când ai lua o ceapă care ești tu și începi să tragi strat cu strat și după fiecare strat mai vin niște lacrimi, că asta e, ceapa te face să plângi, dar cumva nucleul este suficient de valoros încât să merite procesul ăsta, care nu este liniar, nu știi cât va dura și pe unde te va purta, dar, cumva, da, aduce aceste resurse, le scoate la iveală tocmai ca să ne susțină în a ne continua drumul acesta. Ce mă bucură foarte mult este că, poate că de când a apărut pandemia și eu personal petrec mai mult timp pe internet, sunt mai conectată la tot materialul care există, dar, acest gen de discuții și acest gen de invitație la conștientizare apare tot mai des și cumva nu mai este un subiect atât de sci-fi și atât de ciudat. Dar în același timp, uite, o chestiune interesantă pe care am remarcat-o la persoane de generații diferite este că le este mai greu să înțeleagă toate aceste elemente care îmi par a ține mai mult de o zonă de subtilitate, pentru că nu sunt lucruri concrete, nu sunt lucruri palpabile, sunt mai mult ce țin de universul nostru interior, adesea inconștient. Și atunci, cum am putea să venim în sprijinul, persoanelor acestora care, așa cum ai spus, prin simplu fapt că ne uităm doar la numere și ne uităm la, tehnici sau instrumente pe care le folosim, nu este suficient pentru că, iată, nu nu abordăm, acest miez, emoțional și de credințe, valori, identitate și experiențe de viață. Și atunci cum am putea să facilităm procesul acesta de accesare sau măcar de familiarizare cu aceste concepte și cu acest proces pentru persoanele care vin din generații diferite sau cărora le este ceva mai dificil să, acceseze zona aceasta. Păi uite, deja facem asta. În primul rând, discuțiile publice, cred eu, despre bani. Pentru că tocmai pentru că banii sunt un subiect atât de tabu în societatea noastră. Și de ce sunt? Care sunt subiectele tabu? Dacă ne uităm la subiectele tabu din societate, bani, sex, moarte, pe acolo, nu? Cam alea Da, sunt. da, relațiile amoroase, cum Da, sunt relațiile sănătoase, funcționale între da, oameni. da. Mhm. Și dacă ne uităm la de ce sunt exact aceste subiecte tabu și nu altele? Pentru că ele vin la pachet cu emoții precum rușine, frică, foarte multă durere, da? Și ca să putem să le dezbrăcăm de aceste, da, și să normalizăm, trebuie să aducem în primul rând discuțiile astea în spațiile publice, să putem purta astfel de conversații, da, care să poată ajunge la cât mai mulți oameni. Da? Ce faceți voi iarăși mi se pare extraordinar, pentru că normalizează ideea că, ok, e important să ai o, uh, igienă financiară, să te uiți un pic la lucruri, să-ți spui adevărul despre comportamentele tale financiare, să vezi un pic ce e acolo, ce-ți dorești. Din punctul meu de vedere, o relație echilibrată cu banii este o relație în care, uh, eu ca individ, îmi cunosc valoarea și pot să-mi negociez serviciile, fără să-mi fie rușine, fără să folosesc, diminutive precum bănuți, și, așa mai departe, când vine vorba despre prețul serviciilor mele și să fiu în confort cu prețul ăsta, chiar dacă
nu știu, și să fie o decizie personală, felul în care, îmi prețuiesc propriile servicii, înseamnă să pot, cheltui bani într-un mod responsabil pentru lucruri care îmi fac viața mai frumoasă, mai comodă, mai, care mi-aduc bucurie, care mă fac să trăiesc în prezent, da? Mhm, mhm. Pentru că foarte mulți oameni pe care îi cunosc și cu care lucrez muncesc în disperare sperând că va exista o zi în care se vor opri într-un viitor foarte îndepărtat, în care nici nu știu dacă vor mai fi vii sau sănătoși ca să se poată bucura de banii ăia, da? Exact. Și, work-life balance-ul din viețile lor este într-un foarte mare dezechilibru, da? În care pot să am niște fonduri, da, care să fie, um, accesate în caz de urgență, dar să nu economisesc în disperare, uh, din frica de supraviețuire mai degrabă decât din nevoia de a face ceva cu banii ăia, da? Mhm, Să pot să îmi trăiesc viața astăzi, acum, responsabil și bine, comod, da? Dintr-un spațiu de abundență, nu dintr-unul de sărăcie și de frică și de, um, și cumva să-mi fie foarte, și sigur să nu cheltuiesc mai mulți bani decât am. Da, deci absolut. Este o condiție primară. condiție. Da. Da, pentru că în momentul în care fac asta e clar că deja nu sunt într-o relație echilibrată. Da? Mhm, Și să-mi setez inclusiv, când vine vorba de investiții și de, um, dorințe din astea materiale, să le setez conștient de ce vreau să fac lucrul ăsta. Da? Cât de mult mă ajută, este sau nu este fezabil, aduce, valoare reală în viața mea. Sunt o grămadă de oameni mhm. care trag toată viața să facă case unor copii care nu vor locui niciodată în ele și Da. care se degradează din cauza asta. Și timpul pe care l-ar fi putut petrece cu banii ăia, având experiențe împreună cu copiii și amintiri și lucruri care să-i hrănească pe interior pe copiii ăia, se distruge, nu mai există. De Mhm, ce îmi doresc casă? De ce îmi doresc o casă atât de mare? De ce îmi doresc, o geantă care costă 9.000 de euro, da, de exemplu? Ce mhm, înseamnă mhm. lucrurile astea pentru mine, da? Atunci am o relație echilibrată cu banii. Atunci când pot să fac lucrurile în felul ăsta, fără frică că mâine nu o să mă mai descurc, că ăștia sunt singurii bani pe care îi am și dacă, Doamne ferește, trebuie să țin de ei pentru că nu o să mai fiu capabil, e o întâmplare că au ajuns acum la mine, nu o să mai fiu capabil, cu încredere în viață, în mine, în viitor, da, știind că sunt un om capabil care, ok, și dacă se va întâmpla să pierd ce am în momentul ăsta, poate printr-o investiție proastă, sunt capabil să muncesc și să supraviețuiesc și să ajung din nou, într-o stare de prosperitate. Mhm, mhm. Dar iarăși trebuie să fiu foarte atent la cum gândesc despre mine, cum gândesc despre bani, la ce îmi dau voie să visez, ce mi se pare interzis pentru oameni ca mine, să mă uit un pic care sunt credințele din spate, ce iese la iveală din toate aceste lucruri pe care le spun, cât de des vorbesc despre bani, cât de des mă Mhm. refer la prețurile lucrurilor, cât de des ajung să invidiez oamenii pentru lucrurile pe care le fac. E un proces de autoobservare care uneori poate să dureze ani întregi, Da, fiindcă preluăm lucruri. Și dacă suntem părinți, aș îndrăzni să te fac o rog. Da, recomandare așa, da, te să fim rog. atenți la copiii noștri, pentru că ei sunt cumva niște repere foarte importante emoționale pentru noi. Copiii noștri ne spun foarte multe adevăruri în față, da, care s-ar putea să ne enerveze, da, dar care vor vorbi despre cine suntem noi cu adevărat, m m mai ales atunci când acum vorbim despre relația cu bani, da? Eu personal am început să-mi lucrez relația cu banii într-un moment care a fost pentru mine șocant, când fiica mea a venit odată acasă și mi-a zis: "Mama, noi nu suntem săraci. De ce eu cred și tu vorbești ca și cum am fi săraci?" Oh, wow! Și mi-am Nu, dat răspunde la asta. exact, și mi-am dat seama în momentul ăla a fost un moment absolut fulgerător, că făceam exact același lucru pe care l-a făcut mama mea Mhm, mhm. și pe care încă îl face, dar maica mea este un om care
a trăit cu această mantră: "Nu avem, nu sunt bani, suntem săraci", pentru că așa a trăit în copilărie și n-a mai putut să iasă de acolo din mentalitatea asta, da? Toată copilăria mea am auzit lucrurile astea, deși noi nu eram săraci, nici atunci nu eram săraci, da? Mhm, Nu eram nici mhm. bogați, da, eram niște oameni care trăiau ok. Tata Da. făcea mult mai mulți bani decât alți oameni în vremurile alea, ne descurcam și aveau tot felul de și cu toate astea, așa am trăit, în această mentalitate, în mindset-ul ăsta de om sărac, care nu are, care trebuie să aibă grijă la ce cheltuiește. Nu avem, de acum nu facem. Și m-am trezit că fac aceleași lucruri cu copiii mei, da? Deși trăiam o viață ok, da? Dar a fost foarte mult efort. Am fost o mamă singură, a trebuit să muncesc foarte mult ca să mi-a fost foarte frică să nu, simtă că nu avem. Și deși Mhm. am venit și am pus toate lucrurile astea, ei tot au simțit că nu avem, pentru că eu spuneam că nu avem și mă comportam ca și cum nu aveam. Și deep down, undeva în interiorul tău, tu de fapt asta simțeai și de acolo Exact, proiectai. exact, Mhm. exact. Și am zis: "Okay, asta nu e bine." M-am luptat o viață întreagă să-i ajut pe copiii mei să nu simtă asta și se pare că am făcut exact același lucru. Aici trebuie să începem să lucrăm. Și am început să lucrez, da, foarte mult pe și uneori, cum să schimbarea discursului meu interior a fost făcută cu forța, la modul că Da. La modul că a trebuit să recurg la glume, și în glume în familie ca să pot să-mi schimb discursul, nu știu, să zic că în loc de, veșnicul "N-avem bani, suntem săraci" sau ce știu eu cum, nici nu mi-aduc aminte din fericire cum vorbeam pe vremea aia, da, să am gluma asta cu "Dar ne permitem, suntem bogați." Ne Era lăsăm. ironic, era la mișto, dar a fost foarte important să-mi schimb în mod conștient discursul interior. Să pot Mhm, să încep să cred despre mine că în urmă cu 10 ani, 9 ani, nu mi-aș fi putut imagina niciodată că pot fi altceva decât un angajat care ia un salariu pe care oricum nu putea să și-l negocieze, da? mhm, mhm. Și că ăla era tot orizontul meu, Da. da? De asta e da, a trebuit să vină fiica mea acasă și să-mi dea fatala, cum zice ea, da? Și să-mi pună o oglindă în care nu mi-a plăcut deloc ce am văzut. Și să-mi dau seama că nu așa vreau. Și sigur, continuă să fie o luptă și cumva, un lucru permanent, pentru că chiar dacă sunt foarte departe de locul ăla, mecanismele automate încă intervin, da, încă mă trezesc în niște, gândind lucruri sau, începând să fac lucruri, de care nu sunt deloc, mândră și fericită și zic: "Okay, nu mai suntem aici, da, suntem în altă parte." Și cred că cel mai important lucru pe care cred eu că am reușit să-l fac în relația mea cu banii a fost să mă opresc din a munci foarte mult, deși dacă îi întrebi pe ai mei în jurul meu, ei consideră în continuare că eu muncesc mult. Da. Am și avut o perioadă în care chiar am muncit mult în perioada asta, dar să am un echilibru bun între muncă și viață. Și da, aș putea munci dublu sau triplu, aș putea să am de 3 ori mai mulți clienți, aș putea să fac de 10 ori mai multe tabere și ateliere și să am foarte mult timp ocupat și să fac foarte mulți bani, însă aleg să nu fac asta. Aleg să Mhm, lucrez 4 zile din săptămână, uneori chiar doar 3 și restul să le am libere pentru alte proiecte ale mele și pentru alte lucruri care îmi fac bucurie, da? Și să nu mai fiu în spaima de supraviețuire în care am fost în relația mea cu bani. mhm. Și pentru mine asta este punctul cel mai important în care am ajuns, să am un echilibru între viață și muncă, care să fie în favoarea vieții, nu în favoarea muncii, da? Și nu cu scopul și să nu fie niciodată un scop în sine pentru mine să fac bani. Pentru că un alt lucru pe care l-am înțeles în partea asta este că dacă faci lucrurile cu pasiune, cu bucurie și le faci bine pentru că îți dorești să iasă bine și pentru că ești pasionat de ele, banii urmează. Pentru că aduci valoare făcând lucrurile în felul ăsta. Da. Și banii vor veni dacă le faci în felul ăsta. Dacă scopul este
banul, da, lucrul ăsta se simte Mhm, mhm, și nu mai e nu mai e la fel. Cel puțin în profesia mea, cel puțin, este mie mi se pare ucigător să faci pentru bani tipul ăsta de mhm. profesie care implică munca cu oamenii, unde ar trebui să ai pasiune pentru ceea ce faci, să îți dorești să fii acolo sprijin și, cumva munca ta să conteze pentru binele celuilalt, nu ca să iei bani. Da, sunt de acord. Sunt de acord din mai multe puncte, de vedere și din mai multe motive și, felul în care ai prezentat ce înseamnă o relație echilibrată cu banii, cumva atinge toate casetuțele pe care și noi îndemnăm pe oameni să se uite pentru a-și face această igienă și chiar, dincolo de igienă, de a fi bine în relația cu banii. Și mă bucur foarte mult și că ai menționat, acest, îndemn către viitori părinți și eu îl iau cu mine pentru când, va veni momentul și cumva subliniază esența aceasta că putem decide sau este la noi capacitatea și puterea de a pune stop unor tipare pe care nu vrem să le dăm mai departe. Și, deja, vi s-a prezentat chiar pas cu pas ce anume avem de făcut pentru a ne îngriji relația cu banii. Începem să ne uităm sincer, curajos, onest, cu răbdare și deschidere la istoria noastră, istoria familiei noastre, că este totuși, un context foarte important care ne spune foarte multe lucruri despre cine suntem în prezent, cât și poate încotro putem să ne ducem, urmărind câteva jaloane sau evitând anumite capcane și dincolo de asta să ne urmărim în mod, constant, așa cum ai spus, să ne observăm, și acesta mi se pare un exercițiu de o putere extraordinară și nici nu necesită foarte multe resurse din partea noastră. Este vorba doar de a fi cu tine, că oricum suntem cu noi zi de zi, deși mai evadăm în alte lucruri, dar cumva tot cu noi ajungem la final de zi. Și atunci, avem acest, spațiu din care putem să ne uităm altfel la lucrurile pe care le facem și pur și simplu să înregistrăm acolo, da, cum am simțit într-un anumit moment, ce gând am avut, ce am spus când am vorbit despre bani, cui i-am zis, cum m-am raportat la persoana din fața mea, de ce am spus asta, ce am simțit în interiorul meu, la ce imagine m-a dus și așa mai departe. Dar ca să nu fur, din timpul, dedicat, părții de Q&A și tocmai pentru că avem niște întrebări care așteaptă în chat, zic să privim și câteva întrebări și care se leagă foarte frumos de, multe dintre lucrurile pe care tu deja le-ai, menționat. Și uite, avem aici o întrebare slash constatare. Am întâlnit cazuri în care o prietenă avea o adevărată furie pe bani, parcă își dorea cât mai tare să scape de ei. Cum pot să fac să-i spun, fără să o supăr, că nu e ok ce face ea? În primul rând, nu putem să spunem nimănui că nu e ok ce face, fără să-i supărăm. Trebuie să ne asumăm că îi supărăm și că nu e în general, nu e în regulă să le spunem oamenilor că nu e ok ceea ce fac. Ce Din punctul meu de vedere, singurul lucru care chiar funcționează este exemplul propriu și poveștile dintr-o perspectivă personală. Putem oglindi, sigur, putem oglindi, putem să-ți spunem cu blândețe, dacă suntem prieteni foarte buni, să spunem: "Uite, dacă îmi permiți", cerem permisiunea mai întâi, da? "Dacă îmi permiți, eu sunt în exteriorul tău și văd un lucru." Mi se pare că în relația ta cu banii e foarte multă emoție, din zona asta de furie. Um, Ai observat și tu lucrul ăsta? E pertinent ceea ce-ți oglindesc eu? Ce crezi că ai putea face, um, ca să ai o relație mai sănătoasă cu banii? Da, ăsta este modul în care putem să le oglindim, însă într-un mod blând, da, conținător, cu permisiune, da? Poate că oamenii nu vor să audă lucrurile astea, nu sunt pregătiți să vadă lucrurile astea, da? Dacă oamenii au furie pe bani, asta ne arată că undeva în spate, în copilărie, ceva legat de bani a rănit foarte tare pe cineva. A produs undeva o fisură la nivelul familiei. Nu știm ce poate fi. Furia pe bani poate să vină din foarte multe locuri.
Fiecare trebuie să se uite în propria istorie de familie, să înțeleagă ce s-a întâmplat acolo, de am ajuns să fiu furios pe bani. Da, nu ne putem duce pururile la oameni să auzi, uite, eu văd că nu e ok. Dar putem să întrebăm, ok, ești dispus? Ești receptiv? Aș putea să-ți oglindesc lucrul ăsta? Am observat emoția asta atunci când vine vorba de bani în comportamentele tale. Mulțumim pentru întrebare și mulțumim pentru răspuns. Adolescenții sunt sfătuiți în orientarea în carieră și simt presiunea asta să-și caute profesii sau domenii în care se câștigă bine. Probabil tot din frici și stres legat de bani, nu? E foarte interesant de văzut atunci când lucrăm transgenerațional, e așa de interesant de văzut că, de fapt, părinții încearcă să-și protejeze copiii de propriile traume. Da? Da, din stres și frică și din propriile traume, din ceea ce li s-a întâmplat lor și nu vor în spate este o intenție de iubire și de bine. Părintele crede că dacă îl va sfătui în felul ăsta pe copil, îl va ajuta să nu treacă prin ceea ce a trecut el. Și nu-și dă seama că ar putea să-l împingă spre o altă traumă, și anume aia de a nu-și urma vocația, de a nu-și urma, poate talentele care, nu, și să ajungă să trăiască o viață care nu e a lui. Dar pentru că ei nu au trauma lor a fost una de supraviețuire, a fost una de nu mi-au ajuns banii să-mi hrănesc copiii, nu mi-au ajuns banii să mă îmbrac, nu mi-au ajuns banii să-mi iau o casă și m-a amprentat foarte puternic. Asta e lentila cu care mă uit la lume și încerc să-mi salvez copilul de la ceva care astăzi nu mai este, da? Nu mai e real, nu mai e prezent, dar este experiența mea. Și atunci, către asta îmi voi duce copilul. Mulțumim pentru întrebare, Cristina. De la Iulia, după ce conștientizezi aspectele legate de bani, ce pași concreți se pot face pentru a schimba convingerile limitative? Am vorbit despre asta mai devreme și, inclusiv am venit cu propriul meu exemplu, da, în care în care a fost nevoie să vin cu o glumă pe care să mi-o spun ca să-mi schimb discursul interior. Practic, cognitiv, da, dacă ne referim strict la acțiuni care vin din partea asta de cogniție, înțeleg și acționez, cognitiv comportamental, ce pot să fac este 1, să identific, da? 2, să încep în mod conștient să fac invers, da, decât făceam până în momentul ăla. Adică, așa cum știu că este sănătos, o să mă doară stomacul, da? Dacă, de exemplu, din comportamentele, din setup-ul, mental de sărăcie, este, de exemplu, acela de a amâna cât mai mult orice fel de plată, pentru că am senzația că dacă banii ăia rămân mai mult timp în cont, mă simt mai în siguranță, da? Cum schimb asta? Am conștientizat că fac asta, da? Și când vine factura, de data asta, o plătesc cu prioritate. O să mă doară foarte tare stomacul când fac asta, repet, da? Nu o să, deci, însă o fac, îmi liniștesc sistemul nervos, îmi aduc aminte că sunt în siguranță, că nu s-a întâmplat nimic dacă am plătit acum, oricum tot din banii ăia aș fi plătit și peste 3 săptămâni. Da, nu. Tot, nu ar fi, n-aș fi câștigat la loto între timp, cel mai probabil. Îmi liniștesc sistemul nervos și îl reînvăț, da, prin asociere și repetare, învăț comportamentul sănătos de data asta. Și la un moment dat o să devină el comportamentul automat, sănătos, echilibrat. Da? Am dat un exemplu. Și de acolo, din acest comportament, se va naște, iată, și o nouă credință că Exact. sunt în siguranță, Sunt pot în să-mi siguranță. administrez banii, pot să am bani de care am nevoie și când voi rămâne fără, voi putea face ceva ca să-i obțin. Mulțumim foarte mult pentru întrebare, Iulia. Ok, și mai avem o întrebare din domeniu. Au început să apară psihoterapeuți cu supra-specializare pentru bani, pentru anxietate, pentru doliu. Dacă le am pe toate, ce fac? Acum, există supra-specializări, dar de principiu, un psihoterapeut care are niște formări serioase știe să abordeze toate aceste subiecte și atunci nu e nevoie să mergem la 3 psihoterapeuți, unul specializat pe bani, unul pe anxietate, unul pe doliu, ci e suficient să-l căutăm pe cel care are suficientă școală, dar și aici repet, suficient lucru cu propria persoană, da, în așa fel încât să poată să mă ajute.
Pentru că, din păcate, fiind o piață nouă și din goana după bani, da, există există foarte multe, um, inadvertențe în momentul ăsta pe piața asta. Coach pe bani care de fapt trăiesc din banii partenerului. Um, mm, Terapeuți specializați pe doliu care nu și-au încheiat propriile dolii și așa mai departe. Și cu recomandări, cu research serios, să-l găsim pe acela care, pe de-o parte, este el însuși într-un proces în care înțelege din interior toate lucrurile astea și le lucrează, le-a lucrat, continuă să le lucreze și are și partea de specializare care vine cu educația formală. Mulțumim pentru întrebare și o împărtășire din partea Oanei. Pentru mine, schimbarea în ceea ce privește relația cu banii a început în momentul în care am realizat că între mine și banii mei pe care i-am și cei pe care vor veni spre mine există o relație. Ce frumos! Da, e foarte frumos și eu le mai spun oamenilor cu care lucrez că, uh, pentru mine e foarte important, apropo de da, nici eu nu știam că am o relație cu banii când am început să mi-o lucrez, exact cum zice Oana. Dar una dintre, cumva revelațiile pe care le-am avut a fost când mi-am dat seama că relația cu banii este ca relația cu orice altă entitate. Și că dacă îmi doresc să am o relație bună, să fie în viața mea, trebuie să-i respect, pentru că eu vorbeam foarte urât despre bani și credeam lucruri foarte rele din zona aia de credințe, da? Deci trebuie să-i respect, să le înțeleg importanța în viața mea, să-mi doresc în mod activ, să nu mai spun că eu nu vreau bani, da? Că la fel, dacă și cu o ființă, cu o persoană, dacă nu o vrei în viața ta, La un n-o moment să dat o să plece de tot. la un moment dat o să plece și să-i îndrăgesc, da? Să le ofer să și nu îndrăgesc, da, că și aici e în zona de echilibru, să nu mai fie scârbă de ei, să nu mai am senzația că sunt ceva rău. Să-mi fie drag de momentul în care ei sunt în viața mea, pentru că mi-aduc foarte multe lucruri, experiențe și, comoditate și relaxare și lucruri pe care mi le doresc de fapt să fie în viața mea. Și mi-am dat seama că eu pe toate le bifam pe negativ. Da. Erau erau toate: "Nu vreau bani, banii sunt murdari, oamenii bogați sunt nasoi." Totul era deci era o constelație întreagă de credințe negative și de emoții negative pe bani. Atunci am zis: "Ok, de aici începem să lucrăm, da? Pe partea asta." Super! Mulțumim pentru împărtășire, Petronela, și mulțumim pentru împărtășire și ție, Oana. Și din partea Andrei: cum pot lucra relația cu banii cât încă sunt studentă și depind financiar de părinții mei? Păi începând cu, această credință că dacă ești studentă, e mult să ai să depinzi financiar de părinții tăi și acum nu pe Andra o și cunosc, da, și eu știu despre ea că ea poate, să facă bani și în afara părinților ei și că a demonstrat lucrul ăsta, eu știu lucrul ăsta și știu că atunci când și-a dorit ceva cu adevărat și a prioritizat, a putut să facă bani pentru prioritatea aia și de acolo pornesc, da? Și de la în primul rând, lucru cu credința asta că e musai să depind financiar de alții dacă sunt student. După care să mă uit să văd la fel, da, la emoțiile legate de bani, la ce s-a întâmplat financiar în copilăria mea, toți pașii pe care i-am povestit de-a lungul acestei ore, da? Să văd un pic cu ce asociez emoțional banii, cum mă face să mă simt, prezența lor sau lipsa lor în viața mea, cum vorbesc despre ei, cum vorbesc despre mine, ce cred despre mine, dacă pot sau nu pot, da? Cum zicea Ford, și dacă cred că pot și dacă cred că nu pot, în ambele cazuri voi avea dreptate. Da? Corect, absolut corect. Da, da, da. De acolo. Mulțumim, Andra. Mulțumim. Și ultima întrebare de la Oana: cum putem participa la workshop-urile Petronelei despre bani? E un pic aici
Adevărul este că mi-am propus să iau o pauză de la workshop-urile astea, pentru că le-am tot rulat. Ultimele nici nu le-am mai anunțat, pentru că, cum îmi place mie să glumesc că am dat locurile pe sub mână, nu am dat locurile pe sub mână, dar s-au înscris atât de mulți oameni în avans, încât am zis: "Ok, îl voi face mai departe", și locurile deja ele au fost pline. Urmăriți, pagina mea, că atunci când mai scrieți-mi, și dacă se întâmplă să fie vreun loc, vă zic, dar de principiu îmi doresc. Eu sunt pe un picior de plecare, așa, mâine dimineață plec spre Asia și la întoarcere, poate, așa, din când în când câte unul, dar adevărul că am făcut prea multe și cumva sunt niște workshop-uri foarte grele, și pentru clienți, dar și pentru mine, pentru că este foarte mult, efort. Se lucrează 2 zile și în a doua zi stau în picioare 10 ore și lucrez cu emoție și cu catarsisuri, non-stop, aproape fără pauză, și e mult. Și o să iau o pauză de la el, o să introduc alte module, dar o să le reiau din când în când, tocmai pentru că sunt foarte valoroase și eu știu că e important și vreau să ajut oamenii. Doar că e important, cum ziceam, work-life balance și să mă uit și Absolut, la ești mine. exemplu. Exact, da, exact. Eu tot timpul le spun și clienților mei: "Fraților, eu plec în vacanță pentru că nu vreți un terapeut care să fie distrus și să vă spună: aveți grijă de voi. Eu trebuie să am în primul rând, grijă de mine, și atunci pentru mine e important ca timpul meu liber și, locul în care mă încarc ca să pot după aceea să susțin, toată energia asta și de grupuri și așa cu care lucrez. Așa că, urmăriți că s-ar putea să mai fie. Sau scrieți-mi câte un mail și atunci când sunt, vă mai anunț eu. Mulțumim pentru întrebare, Oana. Um, ok, vă mulțumim pentru întrebări. Mă bucur că am putut să acoperim și câteva întrebări din public. Dacă vor mai apărea pe parcurs, puteți să le lăsați și din partea Banometru ne vom strădui să răspundem acolo unde putem și dacă nu, Petronela cu siguranță să le vadă și va putea, la un moment dat, când se găsește acest timp, să vină cu un răspuns. Ei, acestea fiind spuse, vreau să urez un mare la mulți ani tuturor femeilor care ne-au urmărit și au fost foarte mult alături de noi și vă mulțumim pentru toate mesajele primite. Numai cuvinte de bine și urări călduroase, Petronela, și Mulțumesc tare mult! felicitări. Mulțumesc tare mult! Și din partea mea vă doresc, să fie o primăvară care să vă țină un an, hai 2 ani întregi, să vă echipeze cu suficientă energie și, vitalitate și să se adeverească, să se materializeze lucrurile pe care vi le doriți în cel mai optim și eficient mod pentru voi. Vă mulțumesc foarte mult că aveți interes pentru a avea o relație mai bună cu banii și iată că nu este vorba doar despre bani, este vorba despre a ne face mai mult loc în viața noastră și a fi mai prezenți în propriile vieți și pentru asta vă mulțumesc. Este o dovadă de curaj și, da, este o dovadă de curaj și să continuăm cu treaba asta. Petronela, îți mulțumesc foarte mult pentru discuție, a fost foarte valoroasă și, m-am bucurat foarte mult, de prezența ta și de perspectivele pe care, le-ai adus. Mă simt mult mai Mul îmbogățită. Mulțumesc! mulțumesc tare mult de invitație și m-am bucurat și cred că, cum ziceam, că astea sunt niște discuții care e musai să fie purtate în spațiile publice, cumva să detabuizăm discuția despre bani, Exact, să exact. înțelegem că, de fapt, relația cu banii este relația cu propriile emoții în legătură cu banii și că avem să ne uităm acolo și să facem curat ca să putem trăi vieți bune. Știi că așa e foarte interesant că eu mă mai distrez uneori că oamenii au senzația așa că eu sunt numai într-o vacanță și trăiesc o viață atât de bună, și este o viață bună pe care mi-am făcut-o, mi-am construit-o practic de la zero. Eu nu am primit nimic când am venit, da, nu. Dar este și foarte multă muncă, foarte mult efort în spate. Absolut. Și pentru mine este, câteodată stau și mă gândesc: "Hei, hai, chiar trăiesc viața asta eu?" Pentru că nu mi-aș fi putut imagina niciodată. Și eu am fost acolo. De acolo vin. Din același tip de credințe limitative, de convingeri îngrozitoare despre mine, despre bani, despre lume, despre viață. Și se poate dacă avem curajul să ne uităm la emoțiile astea, să avem curajul să ne uităm la oportunități
ne permitem să învățăm, ne permitem să experimentăm, să aducem valoare în viața noastră și pentru ceilalți, putem trăi vieți care sunt mult mai împlinitoare. Așa este. Așa este. O seară minunată, nu mai am ce să spun în afară de asta, haideți să Mulțumesc! încheiem Mulțumesc, discuția Ana! aici și nu Bună uitați seara că tuturor suntem celor alături. care ne-au urmărit! La revedere! Seară frumoasă!